Robert! Pătitit! De acolo. Oh, mai... Dani, zamaziră. Άλλη μία. Όχι άλλο, εσύ. Ενοχλείς. No, no. Wow. Οπ. Hai, pa, Robert. Pleci, papa. Ναι, το έβγαλε μόλις τον πήρε τώρα. Urcă sus, îți spune. Urcă sus, că te duce fiută. Hai, pa, Robert. Stai să mă urc și eu, stai. Έλα, πάμε. Πάμε, έλα. Păi, ți-ai pus mâinile pe picioare? Dai drumul. Dai-la. Hai, fă așa. El chiar vrea să mergem, mă.